Bună, prieteni, ce faceți? Nu mai postat de, cred că, câteva luni și azi o să postez un videoclip cu Minecraft. Minecraft cu roleplay, dacă vă întrebați. Ce bine. Peste 2 săptămâni încep facultatea, păcat. Nu mai am timp să stau pe calculatorul ăla frumos. Sau pe laptop. Mă duc să mănânc. Dar bine, laptopul poți să la școală, la... Na, nu mă lasă. Sau zic că sreci și stau acasă. Niam, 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 niam. Așa, acum o să mă duc. Ce cu... Au! Stai, am Lamborghini, nu pot să mă duc cu el. Pe unde urcam? Abia ce m-am mutat. Ce nu știu drumul. Da. Te iau din curte. Nu știu, cine zice că nu-i curte, e curte pe acoperiș, nu? Mă! Să punem niște muzică. Stai puțin. Hai pe bune! Nu, să nu cad, să nu cad. Că mor. Ia spargem și ăsta frumușel. Și ăsta. Așa, bun. 3, 2, 1 și... N-am venit de asta. Da, măcar n-am murit eu, mi-a scăzut puțin viață. Am murit mașina. Stai puțin, nu mi s-a stricat mașina, căzut aici. Nu prea cunosc bine orașul. Da, muzica. Tun, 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 nu în cap. O, stai, îți prostii trotuar acolo. Cine ar cine într-o oală de borș, lavă? Cine? E nebun. Cine în lavă borș? Ia să testăm, asta e lavă sau cover? E lavă, cover. Dă-ne ceva. Deci cine a făcut asta e nebun. Bun, să ne întoarcem. Și... Oh, hai, blocule! Erai tu să fii de bloc. Bun. În spate. Dar firar voi să fiți de blocuri, că n-am cum să
Epa, mă duc acasă. Nu mai vreau să stau în loc. Așa, bun. Hai să aruncăm prostiile astea de aici. Bun. Am o masă de lucru. Încă căutăm. Și lemn, na. Trebuie lemn de copac. Și unde să găsesc eu acum, Doamne ferește? Nu găsesc. Wow, ce tare e blocul ăla. Să mă duc și eu la el. 3, 2, 1 și ia! Că vreau să mă duc la... Gardule. Ei, dacă nu mă lași, te sparg. Bine. Tăi, mă, te vină și tu, pac. Cât mă durează ziua? Că normal e iarnă. Bun. Da, normal e iarnă, ar trebui să vină. De ce merg încet? Uf. Da. Ne spălăm pe mâini. Ne spălăm pe mâini. Stăm pe ghiceu. Gata. Ne spălăm pe mâini. Gata. Joc video. Acum nici gumiță. De ce am o dronă în duș? De ce am o dronă în... Că dronă, cameră. Așa. Nu știu de ce mi-am pus pat de copil. Bun, nu știu de ce mi-am pus copil. Gata, știu. O să am un copil. Da, nu știu ce. Dau un pat. Și voi la televizor. Poate mă joc niște Fortnite sau Minecraft. Hai mai bine Minecraft. Vrei tu să fii de scam, că nu vrei să stai locuri. De ce Minecraft sau merg pe Google sau... Poți fac 3 lucruri de atât. Pum, dă cu capul de mouse de mă dau cu capul de tastatură de mouse. Gata, nu mai dau. Bun. Mergi, mă! Hai să fac de pe TikTok. Iau chestia asta și arunc să-l blochez calculatoarele alții. Puf! Am să ne... No! Bun, acesta a fost videoclipul. Ne vedem, dacă v-a plăcut, ne vedem data viitoare. Nu uitați să dați un share, un like și un subscribe. Și nu uitați să vă abonați și să dați follow la la Gigel Oiță 73. Căutați acolo. Pe TikTok. Eu am fost Andrei și ne vedem data viitoare.